Bună ziua tuturor! Pentru această rețetă vom avea nevoie de 2 foi de plăcintă. Voi unge foaia cu o pastă de roz. Acum vom presăra oregano. Vom presăra cascaval. Acum vom presăra pătrunjel. Adăugăm a 2-a foaie de plăcintă. După ce am pus a 2-a foaie, o să le tăiem în bucăți egale. Le vom unge cu ou. Le băgăm la cuptor la 180 de grade pentru 20 de minute. Vă urez poftă bună! Vă urez poftă bună!